Salutare, dragi urmăritori! Astăzi vă voi spune câteva cuvinte despre una dintre cele mai atrăgătoare clase de automobile produse de Mercedes, și anume SL. Clasa SL definește un automobil de sport și totodată ușor. Și ce ar putea să fie mai atrăgător decât acest concept? Probabil că nimic. Această clasă definind plăcerea condusului și confortul de înalt nivel. Această viziune Mercedes a introdus-o de la începuturi, tocmai din 1954, când a lansat modelul W198, automobil pentru care de altfel puteți găsi clip chiar pe acest canal. Însă noi astăzi vom vorbi despre seria R107, generație care a fost în producție din 1971 până în 1989. Această longevivă generație a avut de-a lungul vremii o mulțime de motorizări, dar toate de înaltă clasă, având fie 6 cilindri în linie, fie superbe motoare cu 8 cilindri în V. De altfel, modelul prezentat face parte din seria cea mai capabilă, beneficiind de un motor de 5,5 litri, în formatul acesta minunat V8. Această motorizare a fost în fabricație însă pentru doar 3 ani, la finalul fabricației modelului, urmând ca mai apoi acesta să fie înlocuit cu mai noul R129. Pentru acest model, Mercedes a scos pe piață și o versiune închisă, C107, mulțumind astfel și clientela care mai căuta un automobil care nu necesită în mod particular un garaj pentru păstrare. Modelul din imagine face parte din seriile produse pentru America, serii care erau diferite de versiunile europene și se poate remarca asta cel mai pronunțat în zona farurilor. Versiunile americane aveau câte 4 faruri rotunde, iar cele europene veneau cu un far rectangular. De asemenea, pe mașinile vândute peste ocean, barele de protecție erau mai proeminente din cauza reglementărilor specifice din această parte a lumii. Automobilul din imagine reprezintă apogeul acestui model și are montat motorul cu cilindria cea mai mare, având numai puțin de 5547 de cm3 și acesta era, așa cum am spus, un V8 la 90 de grade din alusil. Era construit după formula Single Overhead Camshaft, adică un singur arbore cu came și câte 2 supape acționate prin intermediul unor curbutori. Motorul avea injecție de benzină de tipul multipunct, o mare realizare tehnologică în acea vreme, cu management al motorului condus de un sistem Bosch Key Jetronic. Acesta putea dezvolta până la 286 de cai putere și 455 de Nm, valoare foarte mare pentru un automobil de 4,6 metri și aproape 1,6 tone. Veți spune că mașina era un picuț cam grea, dar totuși nu trebuie să uităm că avem montat sub capot un motor destul de mare și care nu are cum să cântărească mai puțin. Oricum, performanțele obținute de mașină sunt mai mult decât satisfăcătoare, putând realiza demaraje de 7,7 secunde până la 100 de km la oră și putea atinge 223 de km pe oră, o valoare încă de invidiat de multe automobile moderne. Mașina avea transmisii automate cu 3 sau 4 rapoarte, dar putea fi echipată și cu cutii mecanice cu 4 sau 5 trepte de viteză. Pentru un automobil cu așa calități dinamice, Mercedes a propus, așa cum era de altfel deși de așteptat, frânele pe discuri, ventilate pentru puntea din față și mai a adus de asemenea la bord și sistemul ABS, care prevenea blocarea roților și era o noutate tehnologică în acei ani. Dar pe lângă toate aceste calități tehnice, mașina beneficia de un design deosebit și superb, unde realizările desenatorului Friedrich Geiger avea să atingă apogeul. Mașina era frumoasă, iar materialele și calitatea asamblării au făcut ca aceste automobile să reziste în timp foarte bine și încă să ne bucure privirile și acum. Automobilul era mașina unui gentleman adevărat și este un lucru foarte apreciabil că oamenii mai reușesc încă să conserve astfel de bijuterii pe roți, mai ales în aceste vremuri grele în care guvernele parcă vor să uităm istoria și denigrează aceste automobile din motive de mediu, promovând transportul electric încă scump și pretențios.